Până să întâlnit astăzi, în primul episod de Minecraft, singur pe el. Da, o să jucăm pe mapa lui SpongeBob, avem un pătat. Da. Cine? Da. Mai nu mai putem nimica. Ce să filmăm aici? Vă arăt toate cartele aici. Cartea lui Pedic. Cartea lui... Nu mai cine dați. Da. Noi acum, azi, mapa lui, o să ne dăm cu putem. Ce e ăla? Nu știu ce e ăla. Putem să dublăm. Să știți. Cam nu de bulăm. Da, am un pic de la scudați, nu e cea bună tableta. Da, am filmat un minut. Nu mă pun niciun pe ăla. Prea plictisitor. Da. Hai ne punem pe altă mapă. Odată îmi vreau tămi și merg va să pun pe da, o să pun nu fac că nu știu ce ăla mă pun la fotbal. Din ce te joc bine că el m-a de genul, dar nu m-a jucat așa mult. Pentru că m-am jucat pe nimic l-am jucat. Nu pe calculator, nimic. De prima oară să ne audă FIFA. Da. Poi. În totul pe tu. Vă rog. Frumos. Da, vă rog frumos, măcar like-uri. Nu uitați la sau abonați-vă. Abonați-vă pe toate aceste videouri faine cu abonați. Eu toată stâng abonat la sau like-uri la tutorialul ăsta. Se amintă cât like-uri vezi, o să facem tele din mine cap. Da. Că o să ne bătem cu dombalul. Să se întâmplă pe pașnic. Nu mă bătută. Nu văd de puțin ăsta. Nu, dacă vedeți, văd de puțin ăsta. Lăsați în comentarii. Ce joc mă joc? Lăsați în comentarii. Le spuneți ce vă place mai mult dacă filmez Minecraft. Să mai filmez uneori cu un prieten. Sau FIFA. Alege din FIFA sau Minecraft. Dar eu vă rog să lăsați like-uri. Episod. Da. Dacă... Da. Noi o să ne dăm tot aici. Frumos. Nu murim. Frumos. Ce să mă lângă ei. Uite, mă taie. Hai, mă taie apă. Hai, Da. Scuzați dacă mă trebuie de betă, eu... Nu vedeți că sunt mic deloc, nu sunt mic.
de eu n-am făcut nimic. Nu știu dacă. Notă. Ia stile, mamă. Asta avem cam când stile, mamă. Uitați un comentariu. Da. Așa, pe toată am filmat 5 minute, nu știu dacă am putut mai filmăm. Da. Fuck. Am făcut aici un T, se vede. Seamănă ca un T aici. Asta ce am făcut-o cu de pământ. Este făt. Așa. Ele. Depunem ceva. Nu știu. Depunem ceva fain. Care nu te vă face. Ne picnem. Picnem. Care o să-i încop aici. Da, dacă se poate să mai filmăm. La mâine o să mai filmăm. Da. Și vine ăsta, mă nervează. Îi urmăresc acum. Wow. Goba. Mai ce bine aici. Toma, bine. Urmăm. Da. 7 minute, da. Asta a fost tot dat. Da. Așa. Da, dacă v-a plăcut acest episod, lăsați un like și să vă abonați, te rog, și să vă uitați. Eu am fost Denit. Pa!